Nu mai strigă, mă. Băi, nebunule, ăla care-i striga șarpilii de la blocurile alea din spate, mai strigă o dată. Și nu s-a auzit. A strigat. S-a uprit preotul de gândat. Seamă că poate n-am mai intrat pe live. Băi, filmează cu unul în stânga acolo. Băiatul care a strigat adineauri șarpelii când cântau preoții, te rog, mai strigă o dată din blocurile alea din spate. Nu mai strigă, mă. Nu mai strigă, mă. Adevărat aviat! Nu ai filmat? Jură-te. Nu că mă dai ei ce am, că ce a zis căcat. Lasă-mă că filmăzi, dracu. Ce a zis? Vine baba Cadea să mă întrebi ce s-a întâmplat. Ia taci de gură. Hai să mai strigi odată, Zosi. Mamă, e posibil, frate. Dar unde vrei să fie? Mai duci până... Cât de frumos se vede de aici. La care se vede frumos. Să vezi ce mai strig acum odată. E păcat, Mariu, să faci... Ce-i păcat, mă? Că stric adevărat am viat? Păi eu cred că am viat. Nu mai striga așa. Ia taci din gură. Din morți. A căzut o stea, a căzut o stea. Ho, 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 că m-a speriat, a căzut o stea. Doamne, ferea. Era să-mi cadă telefonul de în mână. Pune mâna și filmează, lasă dorința. Doamne, a văzut o stea. Era capul de curent după bloc. Tu nu mai vezi. Da, țară, sta bine! Ghe, ghe! Te-ai necat? Da. Uite un om, oameni. Unde sunt oameni? A, da, sunt niște oameni. Uite-mă, doi oameni se plimbă pe stradă. De ce trebuie să vedem mai bine? Se vede mai bine la tine. Ba nu. Aoleu, se vede că poți ochelari. Ia ca și preoții în curte! Filmează acolo la preoți. Ia taci. Uitați preoții în curte, fac ritual în perechirea. Zici că-s The Lord of the Rings. Ăla de-n dreapta are plus mana 255. A, că era acum, mă, că v-aș vrea să nu fie carantină, erau 5.000 de babe pe preoții acolo. Și mie între mură, măși. Am luat lumină. Da, ne-a dus poliția la bloc. Și duc și eu acasă. O să duci tu acasă. Băi, ăla care striga șarpilii de la blocuri de spate, mai strigă o dată. Nu mă mai pupa pe live, că se aude iurea. Ia taci. E rușine să strig, să mor eu. Cine știe că ești tu? Ia-te, mamă, du-te de aici, că strig. Păi te vede dracu cineva pe pagina de râs, lasă-mă, mă fac decât eu, du-te mai. Păi dă-te mai în spate, lasă-mă că strig decât eu. Du-te mai. E păcat, da, e păcat. Da, e păcat, e mare păcat, da, nu mai mi se... Da, gata. Gata, ce? E păcat. Da, ce e păcat că stric șarpelii? Unde scrie că e păcat? E păcat că... Gata, mă rog, împărate cereți mântuitorul de adevărul care pentru tine și pe toate le împrești viitorul dătorul de viață venită sfârșit într noi și ne curățește și venim doar înțelepciunea și mântuiește bună sfântă noastră, împărăția asta. Doamne ajută să fie. Dă-te așa că strig. Nu mai stă la geam. Mamă, mi-e rău să strig, mi-e rușine rău de tot, am 27 de ani sunt prost. Nu, mă, că e prea frumos. Câtă liniște, câtă pace. Auzi-o pe cara, câtă pace. Normal că e pace, toată lumea în casă. Ce frumos, ce-mi place.
anul trecut erai beat, acum ești... Nu mai strig, mă, nu mai strig. Anul trecut te-am cunoscut pe tine, eram mor de beat. Da, eu... Numai că am strigat odată, bro, numai pe bune, că deja e... Oricum e ok, dar na, a fost așa o mică glumiță. Dar poți să nu mai filmezi? Chiar a căzut o stea. Unde? Păi ca toate stelele după cer acum. Da, pentru că... Balcoane, ce frumos. Poate că de la balcon care dă-te mai în spate. Vezi? Nu mai sta așa, Doamne, îmi stă inima în loc cu fetița asta. Du-te mai în spate. Ce-a supărat de cum cânt acum. Îți se O frică. mașină, uite-te tu mașină. Uite mașină, mă, da. Pentru că sunt oameni de se dus să ia lumină. S-a dus să ia lumină și venea de la primărie? Uite altă mașină care vine. Nu, uite-te și Asta e de poliție. la cultură. Poate Ce- sunt ce la poliție, muncă, că poate ține sunt la poliție. muncă, vin de undeva o adeverință. Da, vin la 12 noaptea. Da, la 12 noapte, muncesc. Ia dă-te așa să vezi ce se la asta cu mașina. Îi pun. Du-te, bă, acasă, băi! Du-te în gură să... Marius, păcătosule. Păi ce căută cu mașina? Pă bune, frate, ce caută la ora asta? Noi de ce nu stăm în casă, frate? Ca să iasă alții afară? Stai că mă ia mama iar. Uite câtă lume e la ora asta pe... Fiți atenți, viețile mele, fiți atenți aici, că vă iubesc mult de tot. Este Sfântul Paște și uitați-l pe tata. Marius, A? Marius, nu. E 1-0. E 1-0 mai devreme, fraților. Ia uitați. E gata. Ia uite. Gata, s-a trezit. Ce? Dacă doarme, doar dormea. Dar doarme cam de vreme, tata. Suntem sărbătoare. Uite altă mașină, uite-te și tu. Ăla fuge, urmărește-l cu camera, urmărește-l. Tu. Acum se robot de la de urmărește dronă de aia. Identificant GR47 TRT. El este. Marin Constantin Marin. Uite frumos. Fuge pe blocuri, secție. Colegul, Marin Constantin, tărătă, colegul, da, colegul. Tu vezi pe toată lumea de aici. Ce? Tu vezi pe toată lumea de aici. Altă mașină. Uite, îmbrăcat în spitalul ăla. Auzi, în ambulanție. Băi, ăla care ești pe live, dar ai strigat șarpilii, mai strigă odată ăla din blocurile din spate, ai strigat rău de tot, eu nu pot să strig că mi-e rușine așa. Filmează, Carlo. Strigă odată. Și așa te-a bătut, cred că, maică ta, dacă te-a auzit. Bă, ce tot a strigat? Uite că dar nu mai strigă. El consideră că e păcat. E, consideră. Dar de ce a strigat? Uite poliția, uite poliția, uite poliția. Uite poliția. Ai ambulanță, Carlo. Știi tu, vezi tu de aici ce este? Ce scrie? Ai angușat-o, prietenul meu, taci un pic să ascult slujba. Te dici cu rând. Unde că-ți popi, ce frumos, iubit. Puțină liniște că doarme tata, vă rog frumos. L-ai auzit? De ce n-ai filmat? Uite, am filmat. A, e bine. Mamă, ambulanță. Facem cu mâna. L-ați auzit, mă, pe ăla? L-ați auzit? L-ați auzit pe ăla pe live? Bă, uite cât de bine se vede acum. Poți să vă pupui mai bine. Bă, mult respect pentru oamenii ăștia după ambulanță, bro. Chiar mult respect pentru... Și uitați, sunt îmbrăcați în costume, nu știu dacă puteți să vedeți. Vedeți? Mult respect pentru ei, bro. Mult respect. Să o fac și eu. Auzi? Dar întreb și eu, dacă taxiurile astea, pe cine dracu duce, dacă nu e nimeni? Lumea de serviciu. Ăștia cred că sunt în 5M. Ăștia cu taxiurile. De ce râzi că nu știi glumă?
Ba da, știi. Jocul ăla, da, am înțeles. Mi-a spus că acolo ești polițist. O descriu una, nu câte pe geam. Andy Popescu, te pup, bro, de-abia știu să filmăm cu Opel ăla. Au ce scriu în biserică în roleplay. Ia dă-te așa că stric să mă bat. Șorpili! Mamă, m-am făcut de râs, m-am lăsat în jos. Lasă-te și tu că te vede zice că ai strigat tu. A fost voce de băiat. Moartea pe moarte călcând. Și ce răbdire. De ți-ar sta bine. Nu știu de ce. Toată nu supra sunt. Tu nu știi rugăciunile? De ce mă întreb? Acum spune rugăciunea, hai spune rugăciunea, te rog. Adevărat aviat! Dar cum se aude așa tare? Ce? Popa la microfon? DJ Popa! Ori fi auzit, mă? Ori fi auzit, mă? Popa! Am strigat și eu cu toată puterea mea, mamă, crede-mă, Hristos a înviat. Ia, te și tu la balcon aici. Mamă, ai grijă să nu cazi la balcon, că te iubesc mult. Mamă? Mamă, casă, cade balcon. Poliția, gata. Păi eu nu filmam nimic până acum. Dar ce merge stânga-dreapta așa? Știți cum e acum la ei mașină? Colegul 24, cu stracția, strigă unul ca nebunul, colegul. Bine, colegul, hai că dacă e colegul urmărește pe partea dreaptă, colegul. Bine, colegul, s-a ascultat, colegul. Hai să facem rodul, colegul, pe la... Bine, colegul, hai, colegul, dacă... Bine, colegul. 2, 4, 7, secția numărul 4. Bine, colegul. Adică, colegul, dacă se poate cu... Bine, colegul. Cine intră în biserică? Păi de-abia au ieșit, intră iar. Balcon. Unde? Dați una, două acolo, al treilea acolo. Nu, e reflectă. Mamă, știi melodia aia? Mamă, știi melodia aia? Dai pe YouTube acum? Că să cântăm toți odată. Cine a zis? Uite, oamenii stau cu lumina la balcon frumos. Mamă, du-te și adu o lumânare. Du-te, adu o lumânare după balcon. Ai spus că a venit ca toată lumina. Da, mă, avem lumină. Du-te și adu. Du-te, mamă. Dar ți-ar sta bine. Gata, nu mai că. Fiți atenți aici, bă. O să dați cu pișat. Taci. Vreau să vă anunț că aici la mine în cameră la tata este o altă slujbă. Eu am 2 slujbe, una afară și una în casă. Și eu trebuia să fiu mai târziu. Nu mai pot să filmez atâta, n-ai. Dă-ți poate să scam telefonul, ia filmează-mi și pe mine. Hai că vine mama cu lumânare, uite, vine mama cu lumânare. Dacă mai faci chestii de-astea să-l filmezi pe tacul când doarme, mă supăr. Gata, mă pedepsești, știu. Am 27 de ani, stai liniștită, stai liniștită. Știi melodia aia nouă cu Dă ți-ar sta bine? Dă ți-ar sta bine, ghe. Gata să filmez și eu. Ia, tu filmează-mă și pe mine, ia. Instagramul meu. Ia, filmează pentru Instagramul tău. Avem și noi lumini! Marius, stai jos, filmez. Las poza oamenii ăia după partea cealaltă. Să mândru de mine. Bine, gata, tac de gură, gata. Bine, gata. Gata, tac. Mamă, ține puțin telefonul cu salvă la balcon. Da, mă, pentru followers. Vezi că ții mâna, nu te filmezi pe tine, mă filmezi pe mine, uite. Așa. Că eu salvă la balcon. Nu să. Aia nu s-a. Ia stai cu minte. Uite, sunt și vecinii pe Păi balcon. n-are nimic să și cu noi. Gata, am deschis geam. Vecinei! Și unde e Sita? Ce? Sunt ca... Uite, e jandarmul, nu mai țipa. Nu mai țin că sunt jandarmii. Colegul, dacă ți poate.
Vecinii? Ce caută, mă, vecinul pe jos pe burtă pe acolo, pe balcon? Nu știu, ia întreabă. Ciontu? Domn Ciontu? Ce căutați pe jos pe acolo, domn Ciontu? Pe burtă pe acolo ce făceați? A, băgați răsadurile în casă, am înțeles. Are ceapă pe balconul ăsta, mă, trece cu familia. Cum, mă? Bag răsadurile în casă? Are ceapă pe balcon? Se roagă, mă, cred că. Ia uitați-vă ce face ăla de la poliție. Ia uite. Ce face? Ce face, mă, dă cu spatele? Ia uitați-l, mă. Mamă, ia Carla asta puțin în mână. Ia, lasă-mă pe mine, ia aia candela aia. Vezi să nu cadă. Hai, Carla, odată, hai noroc. Bine, poliția, taci în gură, mamă, că mă arestează să mă arăt familia. Mamă, poliție. Mamă, poliție. Mamă, poliție. Doamne, ce am ajuns să ne uităm de la balcon. Exact, am ajuns să ne uităm de la balcon. Nu mai e poliție, nimeni care altă dată trecea. Uite, să ducem în partea aia, spre parcul fără nume, să duce. Nu, să duce la biserică. Ce facem, mă, frate? L-ai auzit? Mamă, cum a urlat ăla. L-ați auzit pe ăla care striga șarpelii? Bă, să-mi dați și mie live-ul. Mamă. Doamne, ferește. Dar de unde strigă? Dă-n spate la blocurile. Așa, filmat. Lasă că e live aici. Mi-a căzut lumânarea, mamă. A, te-ai speriat cum ar fi. Hai că... Băi, nebunul. Ia taci. Deci că sunt pe YouTube, pe live, să mă rog. Ai văzut, trebuie și termin ceva de oameni. Mă, paște împreună. Nu paște împreună? Sper să mai prindem. Ce? Ce? Nu, vorbeam cu omul ăla, uite de la fereastră, uite că se uită la mine, uite-te la omul ăla vorbeam. Ne simți chiar este. Glumeam. Nu, e nesimțit. Bine, Spune că mă iubești pe live. te iubesc. Nu așa. Te iubesc mult. Filmează-te. Te iubește lumânarea, pue? Gata, nu dă acum. Da-ți dă. Ce, vreuna pe live acum? Nu, Casetă? nu. Marius? Ce? Am zis te iubesc, dacă trebuie să zic te iubesc. Poftiți? Da, poliția? Da, domnul vecin. Adevărat a înviat. Adevărat a înviat! E bine să zici. Așa o ținem toată noaptea până la 7 dimineața. Hristos a înviat, adevărat a înviat. Eu nu știu să cânt, că eu... Mamă, tu nu ești preot. Mamă, a luat-o pe mama, te-a apucat mama. A intrat febra în tine. Păi tu ce, mă filmezi? Ce? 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 O filmare și te-ai spus, mamă, tu nu Vezi cu telefonul ăla pe scară, n-ai grijă. Nu, mamă, că de 70 de milioane. Ce e al tău? Morminte, viață dăruindu-le. Taci, mamă, că intru acum. Hristos, nu mai facem fată aici. Fake. Vin. E mai cineva la de la noi? Nu e nimeni. Ne uite că facem un rău. Ia că mai e cineva. Ia uite, Maria. Bună vecine, ce faci? E bine, frumos, rău de tot. Vezi că acum vine și cântă David Guetta ăla după ăștia. Ai auzit, vecină? David Guetta ăla cântă. Unde e Cosmin? Credeam că e de... Taci, mă, că acum intră David Guetta, taci din gură. Cine?
Am venit cu vespucii ăștia, băi, ăștia de mai cântăi. Cum? Ți-ai luat bilet și pentru partea a doua? Eu mi-am luat bilet pentru partea a doua. Păi ăsta e în told acum. Păi VIP avem, dar nu vezi de la 7 de sus? Uite cineva cu lumină. Unde? Uite pe acolo. Ia uitați, e poliția, mă, poliția. E poliția, mă, uite la polițiști lumină că le dă la oameni. Da. Da, Doamne. Că se stingem de cu brichetul. Se stingem mașina. Auzi, mamă, ți-a spus cineva să cânti de țară sta bine. Ce? Ia, ține să aplaud ambulanța. Ține telefonul, Carl. Cred că mă aude. Nu pot facă de... Chiar am aplaudat ambulanța, am respect pentru ei, frate. Dă și tot dedicație pentru tanța, pentru mama. Marius. Ce? Dai-mi în gură că poate să dea. Pentru Carla... Poliția, vine poliția, sunt mort. Uite poliția. Nu are ce să-ți facă, că ești la geam. Păi sunt la geam. N-aveți ce să faceți că sunt la geam. Păi numai noi, în tot blocul numai noi de la 7. Păi restul doarme, mă. Restul dorm. Da, dar mâine cine doarme până la 3? Faci lume bună rău de tot Dor Octavian Dumitru 2, mamă.